Anul 2025 pentru Zodia Taur. Lenea cronică și de lăsarea te vor cuprinde în primele 20 de zile ale lunii ianuarie și astfel vei rata oportunitatea de a realiza un obiectiv important pentru planul tău de viață și destin. Asta deși te bucuri de toate circumstanțele necesare. Voința și energia ta vor lipsi cu desăvârșire. În același timp, aproape toată luna, prin refuzul tău nejustificat de a furniza anumite informații utile anumitor persoane, vei declanșa circumstanțe nefaste de natură karmică, adică vei suporta consecințele faptelor tale rele din viețile anterioare. În luna februarie vei avea relații armonioase cu colegii tăi de muncă. Vei obține din nou bune rezultate în activitatea ta profesională. În a doua jumătate a lunii, prin modul tău clar și concis de exprimare, vei reuși să obții anumite documente sau aprobări de la autorități. Chestiuni de care ai mare nevoie. Dincolo de asta, teama de a-ți asuma anumite responsabilități îți va crea toată luna februarie mai multe probleme financiare. Deoarece nu vei mai reuși să mai dobândești anumite sume de bani provenind din alte surse decât munca ta sau de la alte persoane. Bani siguri pe care te bazai. Din cauza atitudinii tale prea autoritare și egoiste, în prima jumătate a lunii martie, câștigurile obținute din munca și efortul tău personal vor înregistra o scădere. În a doua parte a lunii, datorită unor decizii nu prea inspirate, vei face anumite alegeri nu prea bune de a merge într-o excursie sau la o petrecere. Și problema va fi că nu vei reuși deloc să te simți bine și să te distrezi. Chiar și așa, toată luna martie, printr-o atitudine diplomatică, vei reuși să ajuți pe cineva din jurul tău care trece prin momente dificile. Și dacă vei face un sacrificiu cât de mic, destinul te va recompensa mai târziu în viață. Prin asumarea unor riscuri inutile, aproape toată luna aprilie vei obține numai rezultate negative în anumite sectoare de viață. Lucru care va duce la scăderea gradului de respect și simpatie de care te bucuri de la cei din jurul tău. Faptul că înțelegi greșit unele realități ale vieții îl vor face pe partenerul tău să se distanțeze de tine toată luna, dar în special în prima săptămână, ceea ce va duce la răcirea relației. Pe de altă parte, datorită personalității tale plăcute, toată luna vei avea bune relații acasă cu toți membrii familiei. În același timp, folosind din plin capacitatea de a-i ghida pe alții, în ultima jumătate a lunii aprilie vei reuși cu ajutor de specialitate să rezolvi o problemă de sănătate. Decizii nu prea bine gândite îți vor aduce în prima săptămână a lunii mai o problemă neașteptată de sănătate. Toată luna vei fi neliniștit și nerăbdător, dar din acest motiv vei înregistra numai eșecuri în tot ce încerci să faci. Cu toate acestea, datorită capacității tale de a atrage oamenii de partea ta, toată luna vei beneficia de câștiguri materiale provenind de la alte persoane sau din alte surse decât munca ta. Din tot sufletul tău plin de căldură, în ultima jumătate a lunii mai, vei avea ocazia de a ajuta pe cineva aflat în dificultate și pentru această faptă bună, dacă o vei face, destinul te va recompensa din plin cândva în viitor. Atitudinea de respingere față de colegii de la locul tău de muncă îți va aduce toată luna iunie numai probleme în parcursul tău profesional. Pe de altă parte, puternica abilitate de comunicare te va ajuta la mijlocul lunii să rezolvi anumite chestiuni legate de cămin și familie. Pe tot parcursul lunii iulie vei redeveni sociabil și prin comunicare constructivă cu cei din jurul tău vei reuși să te echilibrezi din toate punctele de vedere. Datorită capacității tale de a-i ghida pe cei din jurul tău, pe toată durata lunii august, vei activa conjuncturi benefice datorate karmei tale pozitive, adică vei beneficia de consecințele indirecte ale faptelor tale bune din viețile anterioare. Datorită unei atitudini pozitive pe care o vei adopta în prima jumătate a lunii septembrie, vei avea numai bună înțelegere cu partenerul de viață, iar relația de cuplu se va consolida. Tot în aceeași perioadă, capitolul plăcerilor va fi afectat, nu vei reuși să te distrezi în niciun cadru sau nu vei putea participa la asemenea evenimente. Dincolo de asta, în a doua parte a lunii, claritatea gândirii îți va aduce creșterea veniturilor rezultate din munca ta. În schimb, tot în a doua jumătate a lunii septembrie, atitudinea ta neliniștită și nerăbdătoare îi va face pe cei din jurul tău să te evite, mai ales când vei fi în dificultate. Lipsa de satisfacții din viața de zi cu zi te aduce începând din 10 octombrie în situația de a face mai multe greșeli în plan profesional cu consecințe și în alte sectoare de viață. Totodată, din cauza unei atitudini imprudente și neglijente, toată luna vei avea predispoziția de a face rău cuiva din jurul tău, dar în viitor vei plăti pentru răul făcut, pentru că totul se plătește. Totodată, spiritul tău nejustificat de autoritar va afecta pe toată durata lunii octombrie relațiile de bună înțelegere acasă cu întreaga familie.
În prima jumătate a lunii noiembrie, nesiguranța pe care o vei avea în privința propriei persoane îți va bloca toate posibilitățile de a te distra și de a te simți bine. Chiar și așa, toată luna, farmecul tău personal va avea efecte puternice asupra partenerului de viață și vor fi consecințe benefice pentru o relație pe termen lung. Puternica ta dorință de a reuși în viață îți va aduce pentru toată durata lunii noiembrie majorarea veniturilor rezultate din valorificarea muncii, a inteligenței și al talentului tău. Din cauza unei atitudini necooperante, în primele 20 de zile ale lunii decembrie nu vei reuși să recuperezi o datorie mai veche sau o despăgubire. Dar situația se va remedia neașteptat până la finalul lunii, datorită dialogurilor constructive. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui. Trecutul a fost scris, dar viitorul ne-a fost lăsat să-l scriem.